Măsuri importante pentru desfășurarea alegerilor din 9 decembrie au fost deja derulate. Locuitorii județului nostru vor merge în 244 de secții, pentru care s-au tipărit mai mult de 500.000 de buletine de vot, câte jumătate pentru deputați și senatori. Noi suntem în termen cu toate activitățile care trebuiau desfășurate până la acest moment, și anume ne-am preluat ștampilele de control pentru birourile electorale ale secțiilor de votare, au fost emise dispozițiile în vederea stabilirii locurilor speciale de afișaj electoral și de asemenea s-au emis dispoziții și referitor la stabilirea secțiilor de votare. La nivel județean, numărul celor care pot să-și exercite dreptul constituțional este mai mic cu puțin peste 1000 față de cei prezenți la urne pentru locale. Aceasta datorită operării în Registrul Național de Evidență a Persoanelor Decedate. Instruirea președinților de birouri electorale și ai secțiilor de votare s-a stabilit pe data de 3 decembrie, iar preluarea ștampilelor și a timbrelor autocolante a fost făcută. De reținut este și faptul că mulți dintre președinții celor 244 de secții în care se va vota sunt juriști, lucru deosebit față de alegerile anterioare.